Bun găsit tuturor la horoscopul lunii ianuarie 2021. Ianuarie 2021 va fi o lună haotică pentru mulți oameni. În prima lună a acestui an, în mod clar, nu merită să vă investiți toate eforturile, timpul și capitalul în întreprinderi ambițioase. Este mult mai rațional să petreceți această lună cercetând cu atenție terenul pentru afacerile viitoare, recuperându-vă încet după o lungă vacanță, dedicând timp sănătății. Evenimentele din ianuarie, în ansamblu, vor fi pozitive pentru mulți, deși este încă dificil de înțeles unde vor conduce și ce consecințe vor avea. Anul 2021 va fi dominat de planeta roșie. Este obișnuit să se numească Marte războinica, a cărei poziție retrogradă provoacă dezastre naturale și catastrofe sociale. Prima veste minunată este că pe tot parcursul lunii ianuarie și în toate lunile următoare din 2021, Marte nu va fi retrograd. Aceasta înseamnă că ar trebui să ne așteptăm la asistență de la planeta roșie, nu la dezastre. Deja în ianuarie va deveni clar că cea mai persistentă și îndrăzneață dintre planete este capabilă să insufle aceste calități în caracterul chiar și a celui mai modest om. A doua planetă prietenoasă pentru noi va fi Saturn. Domnul timpului este calm și fără grabă. Aceste caracteristici se vor încadra armonios în atmosfera din ianuarie. În puterea lui Saturn merită să dedici timp planificării afacerilor viitoare, întocmind un plan detaliat și găsind surse de reîncărcare a energiei. Saturn și Marte ne oferă pace și stabilitate în majoritatea sferelor vieții, dar datorită uniunii lui Mercur cu Uranus și poziția retrogradă a acestor planete, nu va permite majorității să atingă noi înălțimi într-o lună în general favorabilă și calmă. Mercur, supravegherea succesului material, te va obliga să strângi centura. Ianuarie, cu siguranță, nu este potrivit pentru achiziții majore sau pentru începutul dezvoltării financiare. La rândul său, Uranus negativ ne va priva de idei prospere și luminoase. De aceea, mulți, deși vor simți o creștere a forței și energiei, nu vor găsi direcția în care ar trebui să fie folosită. Jupiter va favoriza semnele de apă, Racul, Scorpionul, Peștii și semnele de aer, Balanța, Vărsătorul, Gemenii, la începutul anului 2021. Va exista dorința de a reuși în afacerile profesionale sau de a crește statutul public. Luna aceasta va da tonul caracterului anului, dacă va fi cheltuit pentru un studiu cuprinzător al realizărilor viitoare. Reprezentanții elementului Pământ, Capricornul, Fecioara, Taurul, în ianuarie 2021 pot conta pe o atitudine favorabilă din partea iubitoarei Venus. În timp ce lumea se trezește din somnul de anul nou, semnele enumerate pot întâlni dragostea, pot înregistra o căsătorie, pot experimenta o pasiune puternică pentru o persoană deja familiară. Elementele focului, leul, săgetătorul și berbecul vor fi susținute în mod neașteptat de Neptun. Cea mai emoțională dintre planete va învăța aceste semne să găsească plăcere. Acesta este un moment bun pentru informare și introspecție aprofundată. Taurul în ianuarie 2021 se va comporta foarte selectiv în materie de comunicare. Nu doriți să pierdeți timpul și vocabularul cu persoanele cu minți înguste. Taurul se va întâlni și va petrece mijlocul iernii pe un val optimist.
Mulți dintre voi vor avea tendința să renunțe la o viață socială agitată de dragul treburilor casnice, grija de bunăstarea voastră sau pentru cei dragi. Motivul pentru acest lucru este foarte clar. În ianuarie 2021, liderul tradițional al Taurului, Venus, se va declara în mod clar. De data aceasta, influența acestei planete se va manifesta nu în dorința de romantism, ci în dorința de a se dărui pe sine și toată puterea bunăstării celor dragi. Al doilea patron al Taurului la începutul anului 2021 va fi Saturn. Cea mai înțeleaptă dintre planete va adăuga caracterului tău deja rațional calități importante, cum ar fi lipsa de grabă în afaceri, capacitatea de a aștepta și concentrarea asupra rezultatelor pe termen lung. Așadar, luna aceasta pentru tine va avea o natură calmă și fără grabă. Din păcate, acest lucru poate fi ușor împiedicat de negativul care vă va răspândi din partea singurului antagonist, Soarele, care supraveghează forțele energetice. Nu vă va permite să vă bucurați de o bunăstare excelentă și de o sănătate bună. Va fi util să lucrați și să trăiți evitând stresul fizic și supra-solicitarea emoțională. Încercați să dormiți mai mult, faceți plimbări în aer curat și faceți exerciții moderate. Luna aceasta va fi plină de conflicte ascunse. Pentru a o finaliza fără probleme, fii conștient de ceea ce spui și cui spui. Nu lăsa lucrurile neterminate și nu trebuie să ai încredere în oamenii întâmplători. În ianuarie 2021, încăpățânarea naturală a Taurului se va face simțită în viața sa personală. Vei avea în mod clar dorința de a petrece tot timpul liber în compania membrilor gospodăriei, dar vei începe să respingi orice cerere din partea partenerului, ceea ce, desigur, îi va provoca nemulțumirea. Dacă vrei să eviți conflictele și să păstrezi respectul reciproc, argumentează mai puțin, nu-l jigni pe cel ales cu neîncredere și cedează în fața lui măcar pentru puțin. Reprezentanții singuri ai semnului la mijlocul acestei ierni vor începe o corespondență foarte interesantă pe rețelele de socializare. Este prea devreme pentru a planifica ce loc în destinul tău va avea eroul acestei acțiuni virtuale. Dar un lucru este clar, îți vei putea găsi dragostea departe de casă. De asemenea, e posibil să-ți găsești dragostea în timpul unei călătorii de afaceri sau de agrement. Nu trebuie să-ți fie frică de aventuri. Deși nu ai obiceiul de a face acte nesăbuite, încearcă să riști de data aceasta. Taurul este sobru, iar această trăsătură va deveni și mai evidentă la începutul anului 2021. În activitățile profesionale din prima jumătate a lunii, este probabil să vă angajați mai mult în responsabilitățile voastre directe. Veți fi implicați într-un fel de eveniment social. Vor fi puține sarcini de lucru la locul de muncă în această perioadă, termenele limită sunt tolerante, iar în timpul zilei de lucru, probabil că veți găsi timp pentru a combina executarea mai multor sarcini. La sfârșitul lunii, certurile cu colegii nu sunt excluse. O mică agitație poate începe la locul de muncă. Poate că colegii vor fi intimidați de potențiale schimbări de personal. În acest moment nu trebuie să-i criticați pe alții sau să faceți observații ironice despre ei. Un astfel de comportament nu va schimba situația de lucru, dar cu siguranță va adăuga tensiune relației. Din fericire, nu se așteaptă alte probleme în domeniul profesional. Ai mai multă încredere în tine, în gustul și intuiția ta și nu te baza prea mult pe opiniile altora. Antreprenorii tauri ar trebui să arate mai multă toleranță față de personalul lor în ianuarie. Mulți dintre acești oameni vor fi puțin amețiți după sărbătorile de anul nou, ceea ce nu va avea cel mai bun efect asupra rezultatelor muncilor. De asemenea, cererea consumatorilor pentru produsele sau serviciile voastre în această lună nu va fi la cel mai înalt nivel.
Situația financiară din ianuarie 2021 va plăcea cu siguranță Taurului. Sunteți sfătuiți să investiți în dezvoltarea propriei afaceri, să împrumutați și să sponsorizați proiecte. În ceea ce privește sănătatea, în ianuarie 2021, Taurul trebuie să-și amintească faptul că trebuie să-și facă griji mai puțin și să încerce să nu pună totul la inimă. Nu creați emoții negative. Tensiunea constantă și suprimarea sentimentelor pot duce la tulburări de somn și dureri de cap. Prin urmare, dacă ceva rău îți intră în cap, alungă-l. Distrageți-vă atenția cu lucruri plăcute și un stil de viață activ. Ascultați muzică calmă, urmăriți un film bun. Până la sfârșitul lunii este recomandat să începeți prevenirea bolilor oculare. Petreceți mai puțin timp în fața unui televizor sau a unui ecran de computer. Nu citiți în timp ce stați culcați sau în lumină slabă. Dacă munca voastră implică stres vizual, faceți pauze la fiecare 30 de minute. De asemenea, bea un complex vitaminic adecvat.